Da, să o să facem asta, hei, asta chiar e altă noapte. Și toate ideile, că, deci mi se pare că de rast ne-am încercat să facem și la vârbe acum un an, parcă, dar ideea e că acum un an, deci noi nu prea aveam idee ce se întâmplă și nici ecosistemul nu era atât de bine fost acum cum e acum. De exemplu, toate fazele de compilare trebuiau făcute cu makefile-uri, make încă... Ok, right? Era atunci și încă e semi-misterios pentru mine și nu este neapărat o chestie pe care poate aș fi vrut să mă avânt imediat. Și na, treceam de chestii, ok, am reușit să facem un fișier în care printăm niște bălării, ce se întâmplă acum, pentru că era super dubios să te prinzi cum porți chestii. Cred că ne-a luat ceva să... am avut o chestie pe care am avut pe cineva care făcea RASP și cred că în vreo oră n-am reușit să mă prind întrebând persoana cum e, cum structurezi codul în RASP, în faza aia. Acum, toată chestia de pre 1.0 în RASP acum e ceva mai ok. Sunt încă schimbări relativ majore, dar majoritatea evoluilor s-au obișnuit oarecum cu a fi pe head, în esență. Dacă vrei să-ți compileze chestii, dacă vrei să-ți meargă livrările, dacă vrei să poți să spui că o să-ți meargă ultimele fixuri, cel mai probabil o să vrei să intri să-ți compileze efectiv proaste de mână sau să iei în IT. Dacă ții chestiile care sunt acum, mi se pare că ultimul stable e 0.12 sau chestii de genul ăsta, și la fel vreau să ai destule probleme, pentru că acum câteva zile s-a modificat sintaxa de la propriu. Și-au făcut o chestie care e mai consistentă, simplu. Anyway, ok. RASP a început de la chestia, am început după, prin vară, am zis că ok, vreau să fac o chestie ca să pot să mă uit la Netflix în România, evident. Era absolut banal să fac un proxy din SSH. Dar n-am făcut asta pentru că sunt programator și am spus până, trebuie să fac un proxy într-un limbaj. Și... într-un limbaj, evident. Ok. Și asta era după ce eram citisem prin septembrie postul ăsta, Alex Payne, care a fost la Twitter, nu știu ce a fost, ceva, unul dintre primii engineers, și el a avut un rant despre The State of the Union cu privire la limbajul de programare și că unde îi se pare lui că o să se ducă în viitor. Eu semi-inepție în chestia asta, like, Julian, nu înțeleg de ce ți-ar posa de Internet of Things în contextul ăla, că Julian în sine este un fel de R, like, o chestie pentru procesarea de date și pentru email și what have you. De ce ți-ar posa de Julian în contextul ăsta? Fine, nu știu. Dar în rest mi se pare că e kind of dead on, că o să vrei să scazi din overhead-ul pe care l-ai la chestiile de... la chestiile care rulează pe PM-uri și la vânzare că îți crește numărul de mașini, tu o să vrei să ai un overhead cât mai mult cât mai mic la computație. So, ok, variantele erau Go. Go făcusem ceva înainte, la fel, tot dintr-o curiozitate că aveam nevoie de o aplicație, am zis ok, fac un Go pentru că vreau să am ceva de făcut. Și sincer, nu am mari neplăceri privire la Go, pur și simplu, era prea apropiat de Ruby într-o oarecare măsură, nu vreau să trec dintr-o altă chestie care vrea să mă ajute să-mi facă inferent, să-mi spun, uite, aia că-ți explic eu care sunt interfețele tale, după care să ajung tot la un nivel să fac casting. Și am zis, ok, o să scot chestia asta de pe tavă, plus că foarte multă lume se plângea de faptul că Go nu are generics. Mie nu-mi pasă, sincer, nu era neapărat asta chestia care să mă... motiveze, dar am zis că, bă, ăsta e motiv foarte bun pentru alții, eu să fie motiv foarte bun și pentru mine. Aia, după aia, de care este chestia pe care a făcut-o Alexandrescu și cu încă niște lume, care a făcut, like, de e ciudat, de aia e mai vechi decât astea două, din foarte multe puncte de vedere, ca research, ca de când lucrează ca să facă un limbaj la chestiile pe care vor să facă ele, dar are adopție semi-zero, adică dacă te uiți pe GitHub după chestii făcute în D, ai două proiecte care sunt la Facebook și care parsează C++. Ceea ce, I don't know, adică
limbajul pare matur și din ce povestea Alexandrescu la chestia de la Facebook, lumea îl folosește, dar focusul lui pare să fie pe optimizări de genul să compileze repede, pentru că la Facebook avem data center întregi warehouse-uri în care compilăm și dacă se compilează cu 3 minute mai repede, asta înseamnă că Facebook cheltuiește mai puțin bani pe infrastructură. Deci e ok, trebuie să spun, dar nu e neapărat interesul meu atunci când mai legul limbaj. Vreau să văd what the state of the art is și ce se poate face. Ok, și asta era experiența trecută cu asta, fusese relativ neplăcută, zi, am stat vreo zi întreagă să mă prind de ce țipa Barrow, stai, cum se numea? Barrow something. Whatever, deci de... Barrow checker, ok, de ce țipa Barrow checker la mine? Și după aia m-am prins într-o manager, nu fac până la limbajul ăsta. Da, am zis că ok, hai să facem chestia asta. Ideea e că în Rust foarte mult din load e mutat pe compilator din motivul pentru față de C++, față de toate celelalte bărări. Și motivul pentru care poți să faci chestia asta acum e că ai mai multă putere de procesare la nivelul ăla de compilator. Adică Scala a făcut o parte din chestia asta și Scala acum scoate foarte multe valori din limbaj pentru că compilatorul este lent, după câte țin minte. Deci presupun că există o limită la câte căcaturi poți să bagi într-un compilator. Momentan nu văd pe nimeni să plângă de chestia asta, dar pe de altă parte singur, cele mai mari chestii care sunt făcute în Rust sunt servo, care nu în general de la Mozilla. Nimeni nu pare să se plângă de timp de compilare pe ăla, pe de altă parte lumea care dezvoltă servo e cam în același office cu lumea care dezvoltă limbajul, sau probabil că se înjură pe ascuns, fac nu. Ok, să facem un Hello World, te prezint, până ne prindem de aici, ok. Tu dai cu Printline, de ce are bang la capăt, e că ăsta e un macro, motivul pentru care e macro e pentru că ar trebui să fie type-safe, toată chestia asta se prindă cum e stringul de formatare și după să verifice că ăla implementează ce trebuie, trebuie să implementeze ca să poți să țin scuip pe acolo. Like, dacă tu îi spui, ok, perioada mea asta printează în X și chestia respectivă nu implementează show, parcă, îți vomite. Până, ok, cu aia, implementează mai ce se fac. Ceea ce e ok, nu îți vomite la runtime. Și mai multe chestii, deciziile care sunt luate la asta sunt de ok. Hai să-mi vomite când compilez, hai să nu-mi vomite atunci când sunt la runtime. Ok, asta era ceva mult mai complicat. Ok, acum asta ar fi chiar un fișier asta care ar rula, pentru că avem main este aceeași chestie, sunt forever main. Ok, adaug două bolării, chestia asta o să-mi crape, dar nu o să-mi crape de ce vă așteptați să-mi crape, o să-mi crape pentru că o să-mi spună că hei, tu încerci să returnezi ceva din main și main spune că nu returnează nimic. Dar asta e sintaxa pentru parametri, asta e nimic la A și returnează nimic. Right. Asta e metodă pe care apelez aici. Pentru că nu înțelegi ce este concepte foarte complicate. Ok. Duda este că aici ăsta se fute pentru că nu am pus punct și virgulă. Asta înseamnă în limbaj state of the art. Nu am pus punct și virgulă aici, așa cum crapă tot programul. Pentru că... Exact, fix asta e. Că dacă aici, dacă am punct și virgulă, să spună că e alt statement, fărma. Și înseamnă că tu, main este ce... Da, void. Este ce returnezi aici, uităm și nu returnezi. Aici, dacă n-am pun și virgulă, deci ok, vrei să returnezi limitul ăsta. Ok, are sens? Bine. Asta încercam să scot eu cu cărnicul de la cineva acum un an. Cum îți trebuie să capturi în asta? Ok, să spunem că tu vrei să-ți faci un fel de clasă. Right? Îți definești structura, în chestiile astea sunt datele tale, type, whatever, da? By default, toate sunt accesibile din interiorul modulului în care ești. Chestiile cu... Poți să ai câte o definiție, să spui că unul dintre astea e public, whatever, și în momentul în care tu îl importi din alt modul, ale o să fie accesibile, dacă încerci să te dai la restul, îți scapă și spune, hei, vezi că astea sunt private, nu poți să la. Ok, și asta e pe partea de date. Până acum e super similar cu Go și Go are chestia asta în care eu îmi definez structura și după aia pe ăla am definit o serie de operații. Așa. Nu să facem asta încă. Asta e un struct. Ca să-mi instanțiez o mizerie de genul ăsta,
pot să fac de mână ca un animal în care like in line spun că hei, uite, vreau să înțelegeți file-ul ăsta, astea sunt câmpurile mele, uite-mă cum le pun de mână. Așa, let e în esență var, doar că astea sunt imutabile dacă e let cure și dacă încerc să-i mai fac ceva mai acolo, să se pice pe mine. Ok, așa. Cealaltă variantă de oameni semi-normal este să îmi fac un new pentru el. Să-mi fac un constructor care vine așa, so, impl file este like impl și structul meu. Astea sunt metodele atașate structurile respective. Okay? Și asta o să fie metodă statică, la parametri, whatever, și după aia îi spun că, hey, asta îmi turnează un file. Și aici îmi fac eu toată logica mea de inițializare. Cum o să se atoreze ăsta? Să fie așa. Dă-mi pe ala, și după aia să-mi returnează un file și eu pot să printez file-ul să pentru că, din nou, în momentul ăsta se presupune că sunt în modul și pot să fac chestiile astea. Are sens până acum ce am notații pe aici? Well, o să vorbim de boară pe internet. Ce nu are sens și care e faza a slide-ul precedent. Slide-ul precedent, spuneți. Nu, precedent. Precedent. Adică, precedent, ca și aici ai un string la care îi faci tu string. Și nu știu dacă o să abordezi asta mai încolo sau nu. Da, sunt mai multe tipuri de string în Rust. Ăsta, dacă le bagi în line-ul ăla, o să fie un string static. Și tu string ți-l bagă în heap și după aia poți să-l muți tu cum vrei. Right? So, asta e o chestie de convenience, până la urmă, că o să ai... Mi se pare mai multe lucruri implementate pe toString decât pe setul. Și aici puteai să nu apelezi toString? Sau tipul string este tot timpul heap allocated? Tipul string e tot timpul heap allocated, dar ăsta e alt tip. Să puteam să spun în structul meu că boss, vezi că ăsta de fapt e setul. Aha, ok. Și include implementarea structurilor. Aha, exact. Și are și traits? Da, să ajungem și la traits. Oh. Ok, la la și din nou, la file name asta vine de fapt, asta e la fază de vizibilitate, să spunem ca și în afara modului ăsta, aici s-ar lua de mine pentru că nu am expus în structul meu fiind respectiv. Ok, chestia care mi se pare super mișto, toată faza asta de deriving, tu poți să-ți definești, să mă rog, astea sunt built-in, adnotări, să spun că poți să le spui, poți să definești și tu, sunt niște cei care și-au făcut, a făcut o, mă rog, un tip, cred, japonez, evident, care a făcut o adnotare care îi făcea, ce mă țin minte, optimizare de LLVM pentru anumite tipuri de procesoare ca să îi ruleze codul criptografic în timp constant, ca să nu poți să faci timing attack asupra. Și eram, ok, mișto că poți să faci asta la nivelul din bașul, I guess, but what the shit, bro? Și deriving chestia asta, ce-ți implementează? Îți implementează automat trait-ul de show, uitându-se la ce rahat ai tu în structul tău ca primitive și îți face, hai să spunem că like, okay, dacă aș fi aici print line de la file direct, ar fi asta, deci file și după aia acolo de și lista mea de timpul și punta 0. E super util pentru, cel mai bine am văzut-o pentru chestii gen, well, a debugging, dar atunci când îți definește numuri care sunt venite din C și acolo, like, în loc să iau încărnat de bolării, atunci bagi driving show și pe aia sunt super. Ok. Numări, că tot vorbim despre ele. Cea mai bună... nu știu dacă e cea mai bună. Dar cum mă gândesc că de obicei e un fel de case class din scala, dar un pic mai gamed. În mare, de folos e un sum type. So, tu îți spui că bolerile astea sunt niște containere care au o serie de date și vrei să le dai în sens semantic, dar vrei să ai implementată pe chestiile astea asupra fiecăreia. După care, mă rog, și trebuie să vă aveți. Adică dacă îți derivi pe ăsta show, după aia atunci când ți le printezi, o să fie super clar ce se întâmplă la fiecare. Evident, poți să folosești, dar între că ăsta nu poți să bagi în... poți să faci chestii mai oribile pe el? Și la asta era exemplul meu super de like, cum să bagi să jurările lui.
nu poate să ți livre așa, de păr. Dar ai cu match. Apropo de case classes. Sorry, hai să luăm pe rând. Ce se întâmplă aici? Chestia este, îi dau un string unorii, după care mă uit pe primele și după care îl matchez pe ăsta. Right? Și în funcție de asta, eu îi scot un uri. Uri era sometime post-ul al meu de la Inam și pot să-i scot oricare dintre bolările astea din urmă. Are sens? Ce sunt parteziile la pătratele de uri? Care dintre? Ah, oh, grab, e sintaxa de slicing care este adulterii. Ce fel de bolile care zice să transform ceva? Da, se transformă în primele 5 caractere. Byte array după care dăm primele 5 caractere. Da. Ok. Ah, ok. Aha. Asta ca un cur. Mai au și una care e mai verbose, dar e mai verbose. Nu poți să faci asta cu diverse implementări de structuri. De exemplu, să ai un URI ca struct și după aia să ai implementări și să zici new de... So, asta aici nu poți să ai structuri, aici poți să ai doar bolile de genul ăsta. Ah, ok. Right, ceea ce e cam... Adică... Nici nu e super clar cum ai face chestia asta la nivel de... Like, cum îi spune ăsta aici, care sunt, cum îi definești câmpurile efectiv, știi, cum îi redindezi. Că ăsta, până la urmă, ia tipuri, ia până un fel de union, un fel de stai, cum se numește chestia? Ce? Fel de tuple name, știi, chestii de genul ăsta. Name și tag. Dar nu poți să faci prea multe pe name. Dar au un name. Cum? Adică nu valorile care funcționează. Da, asta. Nici nu poți să... Și asta e altă fază. So, ok, hai să... asta a fost ceva de genul. Hai să încercăm să folosim chestiile astea ca și cum ar fi niște structuri. Right? Să implementezi chestii pe un inam. Să spunem că avem pe astea două. Prea mic, prea mare, băi, să vedem. E ok. Stai aici. So, pot să am un input pe o chestie, pot să am implementarea pe un inam și după aia pe chestia asta pot să spun că ok, hai să-ți fac un new și să-mi scui pe un membru de inam după ce parametri dă. Și aici fix asta fac și să spunem la fel, în parsing absolut teribil, dacă ultimul caracter din parsul pe care îl dau eu este slash, atunci o să presupun că e director. Dacă nu e, atunci o să presupun că e fișier. Right? Și pot să-i dau și, ok, și asta e sintaxa pentru definit metode de instanță pe bolării. Right. Search absolut brutal pus acolo, cam Go, cam Python, ca mărți în cur, ca să vă știe lumea ce facem. Dude, că eu nu pot să accesez membrii ăștia, știi, nu pot să accesez ce este în dir, ce e încăcat în inam, așa că trebuie să fac un match înăuntru ca să scot valoarea pui. Ceea ce... Și toată chestia este ridică. Și constructorul are default name-ul ăla, new, adică care? Pui al nume, dar sau trebuie să pui neapărat. Nu poți să pui cerere, poți să pui cum de tot. Okay. Nu e chestie de convenție. Ce nu să lăsa acolo aici apare clone? Ok, aici apare clone pentru că aici, ca să-i fac matching ăstuia, trebuie să scot ceva din el. Practic aș putea să fac altfel, aș putea să las pe ăsta self și după aia S, să-i spună ref S, astfel încât să-mi dă referință la S. Ideea e că îl și returnez, deci până la urmă asta ar trebui să-l clonez. Că altfel sunt înăuntru structurii, cum avem. Are sens? Și după ce faci parte matching, îl scoți în structură și rămâne goală sau ce? Așa le returnez goală, da. Să vezi că ți le returnez goală, dar ți le-ai băgat pline și tu vrei să le ai pe amândouă. Și de asta trebuie. Deci că e mutabilă? Hmm? Nu, deci efectiv de ce să-i faci clon? Adică care e problema de memorie dacă nu-i face clon? Problema de memorie ar fi că atunci tu, eu ți-aș da ție în S o chestie care ține de bălăria, de self-ul meu. Deci trebuie să fac un clon după ceva. Adică e mutabil. Ah, e mutabil. Nu, e mutabil oricum, dar nu poți să ai doi owner pe aceeași chestie. Funcția deține căcatul ăla și când faci return, practic cedezi owner și cu altcuiva. Și nu poți asta.
A, pentru că dacă ea face dialog în altă parte, atunci tu ai avem cu o referință. Exact. Și ăsta, de exemplu, mă rog, ăsta e borrowed sau atunci când se termină chestia asta, altcineva poate să devină owner al lui ăsta, dacă el are dalul self, disc strupt. Dar dacă eu îl returnez pe S, atunci are altă chestie și trebuie să ajungă undeva să primesc ca să nu fiu un tăgață de... Da, ok, că tu returnezi chestia aia și dacă la sfârșit ăla îi face dialog, după ce a chemat metoda, îi face dialog la disk strat ăsta. Așa. O să ai ce ți-a returnat funcția asta, o să fie un pointer care nu îți face, nu, e damping pointer, nu îți face referința. Da, da, deci so, asta e explicația, pe scurt, este ceva de genul, țipă, borrow, checker-ul la tine, asta. Dacă nu faci asta. Da, treaba mișto. Asta era problema. Da, adică brutal este, presupun că scrii codul ăsta, după care te înjură de mamă. Stai că tu clonul face clonare la genul în sine, dar ce se întâmplă cu S-ul? Face clonare și nu S, care e o referință? În momentul în care scoți de aici, da, o să-ți dea o clonă la chestia respectivă. Nu o să-ți dea referință, nu o să-ți dea referință la S-ul tău. Să-l pune la asta. Ok. Ai sens? Da. În afară de mine, da. Și de ce așa nu e mutabil? Nu e mutabil. Nu e mutabil, nici așa mutabil. Poate mutabil. Chestia bine nu e mutabilă, dați de pământ. Că eu aici, S-ul meu e un string. Și teoretic, dacă am unde să-l pot să-l pot să-mi vreau. Dar ce se întâmplă cu restul structurii la care face clone? Că face doar ca să scoate S-ul de acolo. Da, la sfârșitul chestia asta e de la fel. Da, ok. Clone e dubios ca clone. Deci mi se pare că în unele faze îți face shallow copy, în unele faze depinde foarte mult de cum implementat obiectul respectiv să facă clone. De exemplu, la canale și bolii de genul ăsta, nu ce creață. Sau la chestii care sunt... resource counted, atunci pur și simplu incrementează VRC-ul și gata. Recounted? Da. Mersi. Ok, stai și vedeam. Bla, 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 ok, și eram chestia asta în care, da, ok, pui inspect pe bine am tot dubios și acum, super, poți să faci chestia asta. Din nou, n-am găsit un caz în care să fie super utilă chestia asta, pur și simplu am zis, da, ok, se poate, dacă găsești un caz în care să-ți fie util să bagi funcționalități pe mine, am perfect, dar eu nu m-am avut de asta. Hai, pointer types, așa, hai să vedem. Ce-am un string, chestia asta, deci toate sunt non-references, toate sunt fizice, cum ar veni numit fizice, like, dai variabile în ține. Și chestiile se mută în momentul în care stai pe sau aici să spunem, deci chestia asta o să crape. Chestia asta o să crape pentru că aici o să-mi spune că a fost mutat și la like, el nu poate să mai acceseze, că zic nu. Și ce înseamnă că a fost mutat este că băiatul ăsta a luat ownership la el și având în vedere că nu l-a returnat, n-a făcut nimic cu el, în momentul ăsta s-a consumat. Deci ăsta probabil că e free at this point. Aia? So, cum poți să rezolvi chestia asta și vei că asta este soluția mea la tot? Pui clone. Sigur că nu e bine. Sigur că nu e bine. Asta e soluția 0. Soluția 0 este pui clone, după care te prinzi ce ai făcut greșit. Dar compilează, ai pus clone, ok. Pentru că intri peste el cu rândul de B, te prinzi, what's up? Și după aceea te uiți în documentație și vezi ce greșit. Să legați tot să meargă, evident, pentru că aici am clonat, asta e altă bălărie, se consumă, se dea loc în doar în cult, dar eu încă mai am o mână. Foarte proastă, e greu de când ar trebui să folosesc A, ar trebui să-l clonezi. Ceea ce din motive... Le pui de două ori, ultima linie, a doua oră, zero oară ea? Nu, asta nu. Tocmai pentru că aici, când ăsta care se consumă, e o clonă. Nu e au. Nu, deci, dacă pui ultima linie... A, dacă pui ultima linie de două ori, da. Zine oară ea. Dacă mai pui un clon aici... Ce înseamnă că se consumă? Ce? Ce înseamnă că se consumă? Se consumă înseamnă că iese din scop, înseamnă că trage zice, ok, ți-o dea. Și dacă iese din scop, e garbage collector și... Nu, n-ai, nu e garbage collector, pur și simplu... E freed. Da, vine... Vine compilatorul, bagă acolo și mai fii de băiatul ăsta. Da, am o întrebare mai tehnică. Compilatorul știe să optimizeze fazele de genul ăsta. Aici, practic, ai avea o copiere și un freed.
și în funcție ai core, deci compilatorul ar putea să prindă că funcția e core. Vorbești deci... de unde? Aici? Da. Asta nu e pură care, mă rog, da? Da, mă, nu modifică string-ul, presul. Așa. A, și zici că să se uite la faptul că ok, aici nu e mutat, așa înseamnă că poți să-i dau și după aia mă dau. Păi nu sunt sigur, nu am uitat. Ideea e că dacă ai un mod de output în, pentru compilator care să-ți pună, să-ți dea, na, să nu facă și parte de compilare, să doar să doarește ține așa, poți să-mi plic peste codul de tot. Păi chiar nu sunt sigur. Și practic când iese de un scop, când se tăie una prin print me? Aici, ăsta, da, dacă aici e cedat ownership-ul print me, ăsta execută ca și cum ar fi copilul lui, după care la sfârșit, ok, nu mai e copilul meu, dă-l afară. Știi? După aia... Omul mă știe aici. A, aici, de exemplu, e dat afară aici. Ok? Dacă nu aveai clon, era dat imediat pe print. Dacă nu aveam clon, da. Adică dacă nu aveam clon aici, ok. Ownership-ul se termina pentru ăsta și îl băga în scopul print. Ok. Right? Și dat afară, adică care este stack-ul mai exact? Cine vrea de mine? Aici nu suntem, pe aici ați gură la tine? Baruce. Baruce, da. Dar bă, bă, este de zalocă, când vine vorba de dezalocare, e vorba de stack în minding. Da, stack-ul. Exact. Stack-ul cu ei. Printing, I guess? Nu foarte clar, sincer. Like, dacă încerc să mă bag în chestia asta, s-ar putea să trebuie să îmi devine, nu știu. Doar că e facem prompt. Dar cum adică care stack? Adică când a terminat printing, practic dai frame-ul ăla de stack afară. Și atunci, practic, când muți pointer de stack, nu trebuie neapărat să-l faci. Da, dar nu e făcut înainte să te arătați. Atunci ce s-a făcut înainte? Stai tu. Deci ce era aici, după chestia asta, ce se întâmplă pe aici? E ciudat că dacă aloci un B imediat după A și folosești pe A și faci stack în minding, ar trebui să-l dezaloci și pe B. De ce? Nu face doar la frame-ul print me. Și la sfârșit... Adică aici, de exemplu, când se mută owner și pe aici, trebuie că ar muta ST-ul, nu? Și dacă în momentul ăla... na, ce merge în continuare, spune, ok, nu mai am acolo. Și de zice el că dacă ce ai A, faci un led B egal cu A în plus și după aia faci un led C, după aia folosești pe B, așa. Și C-ul l-ai pus în stivă deasupra, tu dai înapoi, dispare C-ul, nu asta, ce? Da. Cred că asta poate să... Ce? La asta ar putea să ordoneze compilatorul ăsta, nu să fie ok, to some extent. Că mai ales dacă ai baruce pe care se uită oricum care e life-ul în fiecare chestie. Ok. Sau reclonez. Asta e, că nu trebuie să reclonezi tu. Ok, stai, asta eram la... Wait, stai că la bun sau la prost? Deci nu mai știu, stai, ok, ce încercăm să facem aici? Ok, a, da, aici era cealaltă variantă în care și asta merge. Și anume, să-l returnez pe S în momentul în care termin cu el în print.me. Și aici asta înseamnă că ok, l-am făcut, am cedat ownership la A aici și după aia din nou aici. Și asta o să meargă. Și de ce merge de două ori net pentru același variant? Pentru că mergi de două ori. Păi că tu, ce poți să mai faci și pentru... A, cred că merge de două ori LED pentru că dea loc la atunci când iese din primul. Și atunci poți să zic aici consumat idee, pentru că poți să-ți modifici tipul de pointer. Tu poți să-ți modifici, tu să spui de exemplu că aici îl faci pe ăsta să fie mutabil, faci ce trebuie să faci cu A drept mutabil, după care mai pui un LED în care să faci, să ții un pointer care să fie imutabil. Și după mergi în continuare cu ala. Da, dar e același număr de variabile, asta nu zic. Aici are sens pentru că practic returnezi același obiect. Da, zici că dacă face LED A egal cu... Like, mă rog, și dacă ăsta, să spunem, ți-a returnat altă bălărie, nu ți-a returnat pe S, ți-a returnat S concatenat cu something else. Te lasă să faci shadowing dacă asta e întrebare. Păi nu e shadowing aici. Poți să zici LED A egal 5 și apoi LED A egal 3. Ok, o să ai în ordine. E shadowing? Considerați shadowing la mine asta? Nu e o reasă mea? Ce se trebuie să scopi atunci? Păi stai, dar asta e toată faza de cum se numește variabile pentru tine. Da, adică sunt de acord că e un pic. Deci, de exemplu, poți să spui că
în Erlang, dacă ai face aceeași chestie, Erlang te forțează să ai nume diferite pentru variabile. Right, mă rog, pentru... Acum, din print, nu poți să returnezi alt string? Da, da, da. Să-i învăț să pui. Mi și bagi un string în A, care e fai. Nu bagi, pur și simplu, pui în aliasezi într-o aia. Adică asta e pentru tine ca om. Lifetime-ul tu îl măsori în funcție de valoarea dată de container în sine. Scopul primului A se termină la a doua linie. Ok, dubios. Nu, ca, sunt super de acord că la nivel de dacă vrei să faci chestia asta, răspunsul clar e nu, pentru că e confusing fix din punctul ăsta de vedere, în care ți-e mult mai greu să vezi unde e lifetime și ce ca s-a întâmplat cu variabila respectivă. Like, pentru bălării gen, da, vreau alt tip de pointer, pentru că aici nu se mai fac operații mutabile și compilatorul poate să facă like funky shit pe care n-ar putea să le facă dacă eu aș spune că am nevoie de pointer mutabil. Și regla asta mi se pare că are sens. Ok. Oi, și ăsta e referința în care toate chestiile astea, eu pot să am copii read-only pentru referința lua câte vreau, dar pot să am doar una care să fie mutabilă. De că la sfârșitul chestii astea, mie îmi revine controlul asupra lua și tot e în scopul meu. Sunt cam în cazul ăsta din nou, dar știu sigur că ea în momentul ăsta. Ok? Mm-hmm. Are sens și la metoda în sine, ca să-i spun că hey, trebuie să iei referință, îi pun pur și simplu la ampersand tipului și sunt ok. Și acolo ce face? Când te referință către adresa din... Da, dacă în esență, catul ăsta da, că o să fie o adresă. Right? Okay. Ideea e că tipul în sine e pe un tip diferit în limbaj și... Stai unde eram. Ok, hai că eram la faza asta în care se incrementă bolirile alea, trebuie să pun grenade ca să știe să de referințieze în zonă. Ok, asta încă merge. Oh shit, ok, grenadele de referințieze. Grenade asta așa zici tu sau așa se zice? Nu știu dacă se zice așa, delicat, ca o grămadă, așa se zicea în Ruby, în unele comunități. Sub comunități de Ruby. Ok. Și atunci am niște grămadă. Ce zice asterisc? Sub comunitatea lui. Ok. Ceea ce se mi-e clar. Like, poți să-l bară postă de multe ori, aici nu-și fac nimic în multe, poți să fac ce vreau, cum știu mai bine, după care returnez nimic la... Ce? Nimic, am uitat la împrumutul ăla de două ore acolo. Exact. E nevoie de un și vreau până la finalul primului ani în vreo. Da. Nu, că prinția nu returnează nimic. Ok, și acum e faza asta în care, băi, dacă asta este adresa, asta înseamnă că eu fiind băiat deștept, pot să adun două adrese. Ai? Adică... Înțelegi? Nu așa, adică asta desfăceam, nu? Da, de-aia că tu dacă vrei să returnezi o referință la ceva, care fie adresă, să spunem, să-ți spună cu aia, zic ce lifetime vrei să aibă. Știi, și după parametri, mă, vreau necăcat, e aceeași chestie, în esență, atunci când apelăm. Right? Dar tu îi spui la cine să bindeze lifetime-ul chestiei respective, de zi, cu aia, dea locul atunci când o dea locii pe fata asta. Da, e un nume pentru lifetime ca să știu de la cine la cine se duce. Right? Ok. Și spuneam că dacă aici, în momentul ăsta, dacă asta este adresă, eu sunt super fericit, că asta înseamnă că cu aia până poți să adun adrese. Aici nu se merge. Pentru că îmi spuneam că cu aia nu poți să faci chestia asta pe referință. Ah, ok. Chiar vreau să te întreb de suport, că nu te la tehnic și văd să... N-ați dat seama că asta ar fi, like, ar fi de total toată faza de safety. Și de-aia eram, mă uitam acolo, înseamnă că poți. Și mă rog, ai toată semnătura care arată ca și cum scos-o din iad și după ai băgat în 3 jivine, dar nu. Ok. Pointer mutabil, pot să fac chestia asta doar o dată și după aia... asta se întoarce la sfârșit, sau după aia spune că pot să mai fac ceva cu el. Asta, acum suntem la faza în care de câte ori pot să iau dintr-un pointer mutabil, un pointer referinței mutabile, asta nu o să crape.
asta o să crape pentru că o să-mi spună că bă, vezi că le-ai mai luat toată notabil și lecta mai puțin. Stai, scapă la B sau la C? Scapă la C. Okay. Okay. B e cușă. Asta e, sunt tot. Okay, și astea sunt tipurile de bază de pointer. Mai sunt box, care este tipul tău de alocație în heap. RC, care e resource counted, și RC, care e atomic resource counted. Ăsta nu e thread safe, ăsta e thread safe. Cred că mai sunt câteva, dar astea sunt the main ones. Diferența între box și RC? Nu, la box se face GC. Box are o chestie în care compilatorul se uită după lifetime-ul și îți pune el cod unde îi se pare că tu nu o să mai folosești, unde îi se pare că ai băgat ăștia astea din scope, poți să le friezi. Stai, box-ul e default-ul? Nu e default-ul. Nu e explicit, toate sunt box de pa-pa-pa. Și dacă le face GC? Că era un tip GC la un moment dat. E un tip GC. Ah, ok. Dar e biblioteca cu parte din limbaj. Da, nu, și astea sunt în urmă de te citi, dar like, RC și RC, nu, pe RC mi se pare că e în sync și RC nu știu eu de ce. Așa, acum stăm la, ce erau astea? Closures. Și, taxa pentru closure face, știi care e chestia, like, ce nu m-am prins încă, sau încă, like, mi-e super clar. Știu că moving closures îți mută variabile. La closure normale, la asta, de exemplu, aici nu o să facă gât dacă eu încerc după aia să fac ceva cu X. Right? Pentru că ăsta pur și simplu face chestia asta, după aia știu, X pe care nici măcar nu l-am inițializat undeva. Dar să spunem că aici aș fi pus X egal cu molos. Right? A, nu, stai, nu l-am inițializat pentru că e parametru. Da. Ah, căcat! Ce înseamnă că este în următorul slide? Anyways, like, asta clar cum se facă gât pentru că like, nimic de alocat. Dar ideea asta de like, cum faci partea de ownership în untru. Like, by default, ăsta nu o să-ți ții pe nimic chiar dacă tu iei ceva din untru, pentru că ăsta e call și like, trece prin el, whatever. S-ar putea să facă gât dacă tu încerci să salvezi propriul ăsta undeva în heap. Știi că acolo mă gândesc că like, well, ce se întâmplă cu restul variabilor, probabil o să încerce să-ți copieze tot. Hai, revin show clone, whatever. Clone are aceeași chestie de generare de cod pe care o are și show, în momentul în faza în care se uită și vede care sunt lucrurile de bază în care e programul scriptor și după aceea ține pentru clone. Și asta e un script pe care o să-l folosim mai ceva. Și sunt anumite trade-uri care dacă le dai deriving, atunci trebuie să implementezi anumite câmpuri într-un struct? Nu, so, like, sunt anumite chestii care, anumite funcții care cer ca tu să ai un tip care implementează anumite trade-uri. Ce sunt astea? Sunt că compilatorul, mă, limbajul îți oferă unele... compilatorul îți oferă unele... Ce uite bunul ăsta? Are unele adunătări astfel încât el să-ți facă țin de implementare dacă poate să prindă din ce făcutea. Deci asta faza cu show, clone și mai sunt câteva. Aite. De cele mai multe ori pe asta să le folosesc. Acum suntem în fază de hai, cum să facem o clasă asta ca să facem o OP să fie bine. Okay? Struct, input, whatever, implementarea pentru chestia mea, aceeași convenție cu new în care eu îi returnez în structul meu, după care să spunem că sunt în chestia asta în care ce vreau eu să-i dau este dimensiunea fișierului în mega. Asta sunt mega? Kilo, kilo, 10 mega, ok. Bine. Ce am vrut să fac aici? Ok. La. Clar? Ok, și acum să spunem că ce se întâmplă, mai ați văzut că de cel mai multe ori să am aici ampersand self ca asta să nu fie consuming, right? Și ce se întâmplă dacă pe ăsta îl înlocuiesc cu self? So at this point, chestia asta încă merge, dacă am nicio treabă. Dar în momentul în care... Nu mai văd chestia asta. Am uitat să modific slide-ul. Ok. Să spunem că aș pune chestia asta de două ori, like, do asta cu file size was, mi-ar crăpa pentru că pentru el file este consumat în momentul în care am apelat chestia asta. Right? Pentru că l-am mutat în size in book. Right? Și tratează ca pe un parametru normal. Okay. Like,
foarte crimă. Am văzut pattern-ul ăsta la Origin, să-ți faci buildere care să-ți returneze un nou pointer. Mă rog, un nou pointer, un nou S-Rite și faci o chestie de chaining cu toată faza asta și la sfârșit îți oferă, îți dă toată structura ta construită astfel încât tu nu poți să-i nimic să spui care well, am construit o grămadă de căcat între. Știi, și am făcut o build-a pe ăsta. Pur și simplu iau chestia și dacă like, weave it through, I guess. Ok? Așa. Traits. Right. Îi spun ce metodă vreau să implementeze bălăria mea. Sau... Apropo, nu știu dacă simt. Nu, cred că nu intru decât super vag în generic în astăzi. Cred că deja asta grămadă de căcat. Scuze. Așa. Și după aia, impulsul ăla trebuie să-i spun specific pentru ce vreau, pentru ce trebuie vreau să implementez, ca să-mi poate să ții pe la mine cu aia, vezi că n-ai implementat X, n-ai implementat Y, că-ți spun. Go are bălăria în care tu îi spui pur și simplu, bă, mie mi se pare că structul ăsta, el are toate metodele ca să fie încât, dacă o să poți să o folosești drept implementare pentru NASA. Și at some point, când compilează, spune, bă, nu. Ați postul ăsta care îți spune tot bun, dar măcar le pică pentru lucru. Ok. Și o să am și implementări default, ca în tot restul din lumea. Și asta ar fi, am arăt și după aia, vezi, o să am implementări default și pot să spun că, well, băiatul ăsta moștenește pe băiatul ăsta. Aici asta înseamnă că eu în implementarea mea pot să folosesc pe băiatul 0, care de fapt e operation. Right? Deci implementez și eu, asta e un pattern mai parent des întâlnit, în care tu îți faci niște trait-uri care au funcționalitățile de bază, după care le compui cu alte trait-uri astfel încât folosești chestiile astea. Ai și știi sigur că ai acces la bălările respective și poți să-ți faci, dacă incluzi pur și simplu trait-uri, o să ai funcționalitățile trait-uri pentru orice trait. Are sens? Poți face override la chestiile moștenite? Tu din structul, din trait-ul tău? Stai, deci din structă, da, poți să faci override la orice vrei. Din trait, cred că da, dar nu sunt sigur. Ok, deci cred că poți, nu văd de ce n-ai putea, sincer. Vreau să mai e super. True. Păi, da, nu vreau să să-i faci override-a pe super? Da, adică îi faci override brutal, da, I don't know. Cred că poți să-l castezi drept trait-ul ăla și după aia să apelezi metoda pe... Asta se numește moștenire, e cea de trait-ul. Mi se pare că nu e moștenire, ci un fel de constraint pe trait-ul ăla. Că dacă îl implementezi pe ăsta, trebuie să-l implementezi și pe ăsta. Nu, eu ca să-l am pe ăsta, ai nevoie de ăsta. Da, da. Ideea e că... Da, presupun că, da, moștenirea asta ar putea să fie a bit strong for that. Da, zic și ok, da, moștenirea chiar nu cred că e ok. Tocmai pentru că, like, prima chestie pe care am încercat-o a fost, bă, ok, asta înseamnă că dacă îi spun cuiva care cam un trait, eu implementez trait-ul ăsta, ar trebui el să crape atunci când, bă, vezi că n-ai implementat zero. Și dar ce o să-ți spun este, bă, vezi că nu implementezi pe ăla, asta înseamnă că trebuie să-l implementezi. Right? Deci nu poți să spui că, a, ok, eu o să implementez other operation și aici ăsta să-mi spună că bă, vezi că trebuie să implementezi și pe zero. Să spună pur și simplu că vezi că nu implementezi. Make sense, da. Trecem la... Bine. Ce încercăm să fac aici? Ok, scuze, trebuie să mai ce rahat încerc să fac. Ah, ok. Jesus. Asta, that's convoluted. Ok. Toată baza, hai să facem teoria interfețelor, at this point. Două structuri diferite, implementare pentru foo. Și după aia am trait-ul workable și trebuie să implementez căcatul ăsta, la so on. Și după aia trebuie să-i dau, fac o funcție care primește un tip T, care trebuie să fie workable ca să poată să apelize poate. Mai dă o dată la primul slide. Ok. Structul foo, structul bar, ok. Pun implementarea pentru foo în care o să am un
constructor, I guess, n-am alt cuvânt pentru el. Ok, am definit trade-ul, parkable, ok, după care îi spun cu aia să-ți dau implementarea pentru full. Right? Hai să-ți dau implementarea pentru bar. Și după aia aici îmi definesc o funcție care ia un tip de care trebuie să implementeze parkable și după aia apelează parkable. A, nu poți să pui Z direct de tipul parkable, trebuie să pui T ca aha, T de... Deci e subtip de parkable. Ce era la new de la full? Adică ce face 10 la... Eu? Shit. Ce să fac? S-a stricat? Ești acolo constructorul de full, ai scris degeaba. Ăsta, în esență, da, era pus într-o diferență dintre ele, ca, ok, uite, așa poți să-l faci să arate mai ok, sau așa poți să fie animal și să-l faci pe lumea. Da, ok. Ați zis încălui. Ok, are sens? Acum? Ok. Și ăsta l-am mai scris foarte mare acum. Da, asta era faza de ok, să spuneam că vreau să fac ceva total în timp și anume să-l printez pe băiatul ăsta și, like, o să mă lase să-l printez. Ai vrut direct vin la... Dar ai vrut doar la una, poate, nu? Sau, în mod normal, nu m-a lăsat. Right? Pentru că nu implementez show. Aici, show e chestia pe care o folosește prin coin ca să... Ok? Da, ok. Știi, și l-am pus direct vin la una dintre ele, dar cealaltă este structul pe care l-am pus brutal, care nu are niciun input în afară de barca, I think. Right? Poți să-i dai acolo două interfețe, barcable și altceva? Cred că asta vorbeam. Da. Asta stăm acum. Da. Știi, și like, nu mai crapă aici, că știi sigur că asta e show, dar îmi crapă pentru că nu am implementat show, like, l-am implementat pe full, dar nu l-am implementat pe bar. Așa că, like, și cam așa arată să implementezi show pe o chestie. Pe ca o clipă, ca să vă întrebați. Scuze, mulțumesc și niciodată. Vedeți pe ce poți spune? Mă știu și cu... Aveți? Sau mă ești gata? Nu mai trebuie ceva? Mai așa să zic o chestie, mi se pare mișto că aici, apropo de întrebarea lui Alex, cu dacă puteai să pui direct Barkable, că le ține diferit, adică Barkable nu e un tip, știi, e ca un type class în Haskell. Adică da, asta cum sunt realized, dacă sunt specializate la compilare. Da, dar atunci când îți face verificarea, sunt chestii diferite, adică nu sunt în același plan. Mi se pare, nu știu, e mai, mie mi se pare mai safe, mai ok, că e specific, că știi, ai cum e un type class, nu e chiar un tip. Cred că asta ți-l lasă, da, nu știu, mi-am dat să nu fie chestia asta, știi, fix, urmă, să poți să castezi spre ala și să te duci la implementarea de fel dacă nu vrei. Trebuie să mă uită cum se face faza aia, că țin minte că citisem ceva, ok, ți-ai acum. Treceam la result, sunt tot în fază de generics. Ăla e, în esență, un either, parcă, sau ce, left, right, tot, da, e cu ze. Hai, da. Ok. Și asta este, în comic, că e Go. Și este pattern din Go, în care am rezultatul și am R, și după aia verific pe R. Și dacă e diferit de nil, adică dacă am eroare. Și noi ne facem așa. Facem mult mai nașpa. Ok. Și cam asta o să le plătăm. O să ai ok dacă și ok dacă e successful și error dacă nu. Duda e că de cele mai multe nu asta o să vrei să fie rezultatul tău. Ca ok, s-a dușit, ai să dau ceva, să prinde și după aia să iese. So, spuneți. Ăsta era pur și simplu, well, ok, știu că am reușit să deschid fișierul, așa că o să mă duc și o să plec de acasă.
după ce am printat, n-am reușit să deschid fișierul. Deci nu înțeleg care să fie rezultat profile, dar o profile și return și acolo returnează. Aici este din program. A, return e un exit. Nu, like, în faza asta în care like, eu sunt în păpușoi, return o să fie pur și simplu să returneze din funcție. Nu o să era într-un mine. Sau de fapt, aici o să-mi iasă din program. Dar aici o să facă gât pentru că dacă ai return într-o funcție, tot trebuie să te supui la ce result ai. Și mă, pentru cazul de genul ăsta în care îți bagi probleme de viață, tot ce poți să faci direct în rep. Și în rep, în caz că moare, dar în caz că e bine, îți se returnează ok, în caz că moare, îți dă o panică de aia și moare tot programul. Probabil nu vrei să faci chestia asta tot timpul. Ok. Erorul ăla nu e și eu, nu dar trebuie să nu și eroare mai departe. Bartul ăla este, din păcate, cred că doar un... Astea. Cât este greu la noi la țară aici. Nu, că are, deci, result-ul ăla are map și cred că are și echivalentul flat map, dar atâta. Da, că probabil. A, poți să folosești în for, nu știu ce, for expressions are asta, dar... Poți să folosești, nu poți să folosești și cu iterator după, și după aia să-ți fuți un flat map și în zonă. Da. Și iterator nu-i iterator. Da, da, un fel de hacker. Hmm? Un fel de hack, că trebuie să scoți un, deci apelezi iter pe result și poți să iterezi, dar o singură dată, gen, care o singură dată, nu? Da, dar din nou, ok, să... Pattern-ul ăsta e super prevalent tot timpul și și o să vezi și mai știu dacă codul tău o să fie ok, hai să fac o chestie după care să vă vezi, ok, nu ești ok, ce până mea se întâmplă și like, ai un macro de try care la fel îți face parte de happy path și îți face asignarea, după care pe sad path îți returnează direct, îți repuiește eroarea după care îți returnează de result. Singura dudă e că, dacă vă uitați, return type-ul nostru, pe ăla n-am scris, ok. Return type-ul tău trebuie să fie același ca return type-ul pe partea de eroare al ăsta. Right? Ok. Că o să încerce să-ți dea. So, ceea ce din nou e like, de căcat, right? Să spunem că tu o să ai câte trei operații care să-ți dea un error sau ceva și după aia restul s-ar putea să fie alte bălării. Știi, și nu vrei să box yourself în tipul de erori pe care poți să-l dai. So, am implementat asta când acum vreo 3 nocturni, parcă. Nu știu cu tine vorbeam despre chestia asta când eram la Albota. Anyway, în care hai să spunem că eu îmi fac un inam pentru toate tipurile mele de erori pe care este feasible să le primesc în structura mea, să mă rog, în implementarea mea. Și din chestia asta, pot să implementez un trait pentru erorile pe care știu că le returnează bălările mele, like toate try-urile and so on, care să mi le recuiască și să mi le dea într-o formă decentă, pe astfel încât eu să pot să spun la sfârșit că, da, uite, like, eu primesc un rezultat de standard file care e happy path-ul la mine de aici și open error, care este enamul meu care conține toate celelalte x erori. Right, are sens și după aceea pot să fac try prin toate chestiile astea, pentru că pe sad path ăsta o să mi-l recuiască și o să mi-l returneze de fiecare dată un membru al enumului meu. Da, ok. Deci am un fel de adapter de la eroare la eroare, ca să poți să unifici și toate erorile alea disparate de până singură. Și să poți să folosești mai rău ca să nu trebuiască să mai știi. Și spun că la result, primul tip generic este tipul de succes și al doilea tipul de eroare. Aha. Primul e chiar left-right. Că de obicei, like ultimul, okay. Da, de obicei și în Haskell și în Scala sunt invers. Sper că e așa. Am rulat cu de asta, dar am rulat ieri la 5. Păi eu... Mă, nu știu. Asta e cu așa. Anyway. Ok, să plângea cum plac. Ok. Da, foarte bine. E clar de ce ai nevoie de chestia asta și ce îți rezolvă. Că să spunem că aici aș avea dacă alte tipuri de erori, asta însemna că aș avea o cârnată de pana mea. Match, ok, air, și după aia pe air.
trebuie să fac ceva astfel încât să nu moară copiii. Dar stai așa, dar trebuie să... Zi-te-o, Mihai. De ce trebuie să definești return-ul acolo în mod să le iau cum atât mai? Aici un alog, pentru că am pus principiul. Da, mă dăm mai știu dacă v-am găsit. Bun, așa. Motivul pentru care, apropo de chestii stupide, nu e încă un macro pentru chestia asta. So, ăsta în try e... Sunt traie pasul de ok pe care îți returnează pur și simplu mal, după care pasul de eroare pe care o să-ți returneze cârnatul ăsta astfel încât să apeleze adaptorul pentru data. Și partea nașpa e că nu a făcut un nor, nu e încă în limbaj, poți să-ți adaugi din dudat. Nu e încă un macro ca să tu să spui direct fail și după aia să știe ok, trebuie să repuiesc chestia asta în dudat respectiv and so on. Right? Like, nu o să... Nu o să se prindă din ce return type erai că, bă, ok, trebuie să mă duc să lăptez, să vedem în magic, în prost metode. Acum, altă întrebare. La primul try, el nu scapă acolo instant, nu? Execută și al doilea. Nu, la primul try, deci la primul try, în cazul în care, să spunem că statul ăsta se duce, ăsta o să scapă, dacă o să se returneze un component, mă rog, o eroare pe care trebuiește și care se duce de acolo. Și cu happy path, ce se întâmplă? Pe happy path, pana mea, ai stat, ai file, și pe file dau eroare. Happy path is really sad. E numai sad path. Da, it's really short lived. Așa, vrei să întrebi ceva? Nu mai vrei? Tata? Bine. De-astea. The fuck is that? Dar le unifică din ce știu, eu mă refer ce... Le unifică, adică stai ce se unifice? Mi se pare că nu o să mai există două tipuri, dar nu sunt sigur. Nu, asta au schimbat... Sunt asta au schimbat acum vreo o săptămână, something? Au schimbat, au spus că astea sunt moving closures și sunt, mă rog, replacement-ul pentru propuri și după aia sunt closure normale care sunt nume. Da, ok. Sau, creează un proces nou? Da, depinde. Poți să selectezi chestia asta. Poți să optezi pentru green threads sau native threads. By default îți face native threads. Ok. Ce e cu move și cu closure? Ah, că e... Ce e ala? Asta e sintaxa pentru proc, în esență. Nu, ce e un move in closure? E un closure, dar ideea e că îți mută tot conținutul. Știi, că tot contextul. Acum, fanul ăsta e owner. Dacă folosește ceva, mai. Mai, ok, da. Și care e alternativa la moving closure? Not moving. Dacă vrei să faci, să faci spawn, nu prea. Dacă nu vrei să faci spawn, poți să faci un closure. Adică mă încerc distinția între closure, sincrone sau asincrone, dar refer că la execuție. Despre asta e vorba? Face distinția între... Closures, da, care pot, sunt sponabile și nesponabile, se pot. Ok, și dacă nu folosești native threads, chiar ai nevoie de moving closures? Da, e pur și simplu la nivel de cum îți faci el scheduling. Ok. Nu poți să creezi cumva un context nou, indiferent că e un alt thread sau nu, fără să aibă ownership asupra chestiilor, știi? Adică moving ăla nu e la modul că îți face mem move, e la modul cine este owner. E tot chestia cu barul CPR-ul. Ok. Mersi. Nu mai țin ce faci astea. Asta nu dă o eroare la A egal cu A ori doi ăla, că practic ai mutat A-ul? Nu, ți-ai mutat aici. El își ia un A al lui. Face un da, ăsta o să fie 4, ăsta o să fie 20, ăsta o să fie 10. Posibil să dea eroare atunci când îi faci pe try? Păi asta spun, coleg, da. Sunt auri diferite în momentul ăsta. Asta și-a luat copia de aia ei și-a luat la state-ul ăsta și ăsta aia. Ăsta o să crape. Slack nu poate să își mute unor și la referință. O să crape la unul dintre astea, știi ceva? Un crapă care spune, spune că nu știe care e lifetime-ul lui B. Din punct de vedere că ok, ăsta e spunat și dacă ăsta e borrow, atunci what the fuck do I do with it? Right? Din nou, astea sunt
cazurile în care chestia asta e super confusing, în mod normal, hai să spunem, chiar vreau să fac sharing de memorie, că până mai altfel folosesc canale. Ok? So, începem cu faza în care okay, vreau să spunem că vreau să pușesc chestia asta două într-un vector, aici și după aia să-l printez și, bă, în cazul sunt foarte stupid, sunt de acord, dar să spunem că vreau să fac asta. Și aici asta o să facă gât pentru că, stai, nu știu dacă o să facă gât sau pur și simplu o să-l mute. Nu avem. A, uite, o să facă gât. Și îmi spune că, uite, poți, vezi că ai încercat, l-ai mutat pe A aici și pe atunci să-l folosești aici. Motivul pentru care cred, pentru care exemplu cu A a mers când era int, scuze, uint și acum asta e back. Da, sunt două chestii, sunt clone și copy. Și așa la copyable și ăsta nu e copyable. Exact, tipurile primitive, podurile, sunt copy. Poți să le copiezi direct, gen, ai un int 3, faci alt int 3, ești ok. Vec nu e copy, e doar clone. Și ideea e că tu, când tu faci x egal y, dacă chestia aia implementează clone, atunci, scuze, dacă implementează copy, o să-ți o copieze cu totul și atunci de-aia sunt două și a mers primul. Dacă e clone, o să ia clone. Și atunci o ia automat, nu trebuie să faci explicit? Eu știam că e automat, dar acum se schimbă chestiile. Da, trebuie să, nu, trebuie să mai caghet de din nou. Eu pun clone, după care pun întrebări. Da, sau așa. Hai, să dejinole, că aici face gât. Să spunem că, ok, hai să spunem că prepoiesc chestia asta într-un mutex și după aia încerc să-i fac loc și mă bag în ea și fac lucruri și fac asta într-un chestii. Poate vor să am niște contention la cele două mari valori ale mele, dar ar trebui să meargă. Auzi? Spuneți. Au care e vechi, nu trebuie să fie mutabil pentru că tu mutezi chestii în el. Adică și cum mutabilitatea, când am citit de rast, era moștenită. Adică dacă A nu e mutabil, atunci nici interiorul A nu e mutabil. Nici interiorul. Dar nu, chestia asta merge. Ok. Știi? So, e o întrebare legitimă, ideea e că, like, da, nu știu. Știi că m-aș aștepta push ăsta, de exemplu, mutează. Deci clar ale este around mute self. Da. Right? Chiar merge. Da. Well, asta nu merge. Like, varianta finală merge. Ok, so, like, asta din nou o să crape pentru că îmi spune din nou de M, care chiar dacă mă text, te-a tot l-am mutat. Știi, și nu pot să-l folosesc că n-am în două. Așa că ai să clonezi mutex. Ca lumea, înțelegeți? Dar problema este că mutex implementează clone. Ce pula mea face? Cum mai dăm? Așa că o să repuim mutex-ul într-un arc care este atomically reference counted whatever și chestia asta merge. Right? Că ăsta poți să-l cloneze, poți să-l folosească în amândouă după ce lochează interiorul, e cam aceeași, de aceeași dudă. Și chestia asta la test de business. Și asta vorbeam cu Ionut mai devreme, că îți pare super mișto cum te ia ca pe proști. Știi, like, bă, până nu vreau să-l clonez, dar nu poți să-l clonez. Păi, bă, bă, într-o încredere pe care poți să-l clonez. A, ăsta. Ți-a zis de arc? Mă zice de arc. Ar fi mișto ăștia, să spun, coaie, ăla. Vezi, uite, structuri care implementează clone. Și acolo îți face unlock la chestia asta îți face unlock după asta. Deci după ce ai apărat da, altfel poți să dai un bloc în care faci tu bloc și după aia. Cine îți face unlock? Da, stai. S-ar putea să aberezi, da. Cred că îți face loc pe ăsta, după care aici îți dai unlock automat după ce ți-ai din scop. Mi se pare că e așa o combinație între cod de librărie și cod de compilator și nu văd cum interacționează între ele. Care de librărie? Loc. Și de compilator e ăla care știe că ești scop. Gen destructor în C++? Da, ăla e alt. Markpoint. Da, practic aia e analogia cea mai bună. Păi și ai un hook în limbaj ca să poți să vezi de... Da, ai un trait, drop. Mereu când iese din lifetime, se aperează drop. Ah, ok, deci trebuie să faci un lucru drop.
Dar nu spun că ești tu personal în ăla. Dar ideea e că oricum după ce se zic că poți face în loc. Sta asta. Personal. Dar trebuie să facem drop, nu cine să face un loc, dacă nu. Ok. Și acum suntem la... Da, și asta este super rezultatul pe care îl vrem. Ok. Și stai, ultima chestie era de hai să facem și mesaje, toată lumea este cu mesaje și channel și whatnot. Și ok, avem nevoie de inam pentru tipul mesajului ca să știm măcar atunci când facem match, like, ce bolărie se întâmplă acolo, ai pe care să luăm. Canalele sunt clonable pentru că n-am nicio treabă. În cazul ăsta, sincer, n-am nicio nevoie de clonă, că like, pot să folosesc un end în spawn, în celălalt thread și unul doar ca să primesc. Și mă rog. Asta blochează mai mult care recovery 8, care mi se pare că nu blochează. Pur și simplu spune dacă e ceva ți-l dă, dacă nu. That's it. Și asta face, na, îți dă valorile astea efectiv. Îți face sharing de memorie, pur și simplu ți le pune acolo. Are sens? Mă rog, asta e fix paradigma din Go and so on. Chestia care mi se pare că e dubioasă la Rust e că primitiva de select e un macro care super suspect pe lângă ăla din Go. Pe care din Go pur și simplu dai canalul și după aia boss care vine fă ceva cu el. Și la asta trebuie să scrii jumătate de ecran. Și asta n-a făcut chestia asta. Și cargo e chestia care... So, ok, asta a fost toată faza de limbaj. Până acum. Am înțeles? Toată lumea mă cargo că este nesemnificativă din Rust. Deci total nu înțeleg. are GC prea mult. Da, nu are GC destul, asta e problema. Da, are expirat la GC. Nu. Da. Ok, so, dacă vreți, nu stai nici. Ok, dacă vreți să începeți să scrieți ceva, cel mai așa ar fi să vă instalați Nightly, să vă instalați Cargo. Cargo are... Dar până să înțeleg ce are, este o parte de un fel de line, I guess, din Flowjet. Poate să-ți face el proiectul, depinde cum să-l construiască and so forth. Îi spui ce dependențe poți să ai. Până acum, toată duda de management de dependențe este mainly de în repo, clonează, compilează și după aceea sunt chiar cu el. Și like, nu folosiți altceva în afară de Nightly, că nu are sens și de pe listing. Mai are chestia cu hipurile pe task? Nu știu, nu m-am uitat. Hipuri pe task? Nu, ar fi dubios că cum ai face memory sharing în faza aia. Adică dacă tu spui că într-un task, dacă eu ies să-mi aloc ceva într-un box să se ducă în alt loc sau cum? Da, deci aveai, când ai știut, parcă așa am înțeles, că avea hip-uri pe task și dacă vrei să șerești între task-uri, aveai alt hip, dar avea fiecare task hip-ului și puteai să faci GC pe task-ul respectiv, acolo unde aveai nevoie de GC. Da, legal, avea sens pentru că tu te poți să spui atunci că, bă, după ce se termină task-ul, poți să dropezi întreaga regiune de memorie. Mă rog, asta oricum poți să o fac, cred. Da, stai, dacă sunt în hip, maybe. Nu știu, nu m-am uitat.